Rugăciune către Maica Domnului pentru sănătate, liniște sufletească, ajutor și prosperitate. Maica Domnului, te rog, apără-mă cu sfânt acoperământul tău, pe mine și pe cei dragi mie. Dăruiește-mi putere, sănătate și liniște în suflet și în casă. Călăuzește-mi pașii spre tot ce este mai bun și mai frumos. Ghidează-mă spre lumină și ajută-mă să-mi văd greșelile chiar dinainte de a le săvârși. Preasfântă Fecioară Maria, Tu ești nădejdea noastră în toate momentele de cumpănă. Îmi încredințez viața și familia în mâinile Tale. Luminează calea mea și a celor dragi mie, astfel încât să nu ne abatem de la drumul drept, de la credință și de la iubirea curată față de Dumnezeu și aproapele nostru. Îți cer, Maică Sfântă, să fii alături de noi în toate încercările vieții, să ne ocrotești de rele, de boală, de primejdii și să ne aduci pacea în sufletul tulburat de grijile acestei lumi. Ajută-mă, Maica Domnului, să am înțelepciunea de a face alegeri bune și să-mi păstrez credința, chiar și atunci când lucrurile par să fie împotriva mea. Îți cer să-mi dăruiești sănătate, mie și celor apropiați, să ne întărești trupul și sufletul, ca să putem face față tuturor încercărilor care vin în viața noastră. Te rog să alungi orice boală, suferință și durere din casele noastre, să veghezi asupra fiecărui membru al familiei mele și să ne îmbrățișezi cu harul Tău vindecător. Maică Preacurată,